Haideți să vă arăt combinația mea perfectă de clătite. Este weekend și am făcut clătite. Și am aici mascarpone. Deci combinația asta, ai ce să zici, în fiecare weekend trebuie să fac ori clătite, ori ceva dulce. Pentru că, na, trebuie să ne cinstim și noi după toată săptămâna. Am pus aici să-mi ajungă. Așa. Și peste o să pun niște dulceață de afine. Ar fi ideal să aveți dulceață de afine, pentru că e cea mai bună în această combinație. Am încercat și cu alte tipuri de dulceață sau gem, dar nu e bun. Deci, mascarponele în combinație cu dulceața asta de afine, care, apropo, este fără zahăr. Deci ne gândim și la calorii, da? Totodată. Deci, nu, n-ai ce să zici. Bineînțeles că nu mă opresc la una. Vedeți-mă că e cea mai bună combinație asta cu mascarponele înclătită. N-ai cum.